Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi fac o citire generală, colectivă, pentru a vedea ce mesaje noi ne apar din câmpul colectiv de energie, ce putem descărca din mentalul colectiv, pentru că noi suntem toți ca o mare minte. Facem toți parte din câmpul de energie unde, cu sau fără voia noastră, transmitem informații, dar de unde și cu sau fără voia noastră descărcăm informații. Vă rog tare mult să luați de aici doar mesajele cu care rezonați voi cu adevărat și ce nu, să lăsați deoparte. Suntem pe o platformă de divertisment unde nu dețin adevărul absolut, ci doar îl caut. Sau caut să îmi îmbunătățesc viața. Caut să sprijin, dacă pot, cum pot, la conștientizare. Caut să fac aceste lucruri, în primul rând, pentru că sunt mamă și sunt vulnerabilă ca om. În al doilea rând, pentru că singură nu pot, oricât de multe informații aș avea eu. De ce? Pentru că fac parte dintr-un câmp colectiv de energie și singură nu pot. Mă simt neputincioasă. Și pentru că, de asemenea, am o structură energetică, am niște coduri care îmi permit să fiu empatică și care îmi permit să iubesc oamenii, deși trăim vremuri complicate în care lezne de înțeles că din când în când și eu mă supăr. Dar uite, vin astăzi cu spânzuratul pentru voi, deși avem un cod 18 astăzi, care nu ne vorbește despre același lucru cu spânzuratul. Astăzi vă spun așa: fiți un împărat, fiți suverani. Întoarcem spânzuratul în poziție firească și stăm pe picioarele noastre. Împăratul care știe că trebuie să își topească egoul. Ce este egoul? Hai, ne amuzăm astăzi, pentru că trebuie cumva să mai facem și alte lucruri. Păi, egoul este structura energetică pe care o avem în acest moment, dar care este cu sau fără voia noastră direcționată către noi, aprobată sau agreată de noi. Ne-am dat acordul. Este personalitatea pe care noi am căpătat-o, pe care noi ne-am dezvoltat-o, dar în funcție de părinți, în funcție de societate, în funcție de cadrul pe care noi l-am avut încă de la naștere. 12 este un cod al corecției, iar anul acesta va fi de pomină. Poate nu-l vedem în exterior așa, dar în plan subtil, în structura energetică, acest an schimbă tot. Uite, mâine vom avea parte de marea conjuncție dintre Soare și Pluto. Da, în astrologie, în România, îi se spune Pluton și eu nu vreau să invoc Plutonul. Uite, domnule, eu vreau să-i spun Pluto, pentru că Pluton înseamnă că tot ce atinge distruge, dacă duce în purgatoriu, mai exact. Și această conjuncție, adică Soarele lângă Pluto, înseamnă practic dizolvarea structurilor sociale din acest moment sau în acest moment, la nivel individual, dar și colectiv. Așa că unii s-ar putea să se simtă ca mine, bine, iar alții să se simtă foarte necăjiți, pentru că în structura energetică există niște coduri care nu sunt aliniate perfect. Ce înseamnă coduri? Păi întreaga creație are la bază numere, de la 0 la 9, căci 9 în permanență se întoarce la 0, pentru că 0 e 9 și 9 e 0. 9, ciclul acela din numerologie despre care se vorbește, dar care este și jumătatea la care ajunge viața ta. Când ai 9 ani, se întâmplă ceva. Când ai 18 ani, se întâmplă altceva. Vorbim despre corecție, vorbim despre potențialul de a corecta codurile astfel încât să ne trezim și să ne dăm seama ce căutăm pe aici. Pentru că am deschis harta momentului și încă o dată ascendentul era în pești. Arhetipul peștilor are ca scop, ca menire, ca sens, dizolvarea egoului, adică
căpătarea unui nivel de înțelegere foarte înalt și foarte profund. Și vorba aceea, am tot avut prin istorie oameni care, din când în când, nebuni fiind văzuți de ceilalți, au spus și au grăit adevărul, dar cine să-i audă sau cine să-i asculte? Uite, vorbim aici despre Eliade și despre daci, care n-au fost daci, care nu sunt strămoșii noștri. Vorbim despre Hugo, care a descris atât în Mizerabili cât și în alte lucrări de ale sale, opere de ale sale, cum a fost modificată arhitectura, cum înaintea civilizației noastre a fost alta, mai dezvoltată ca noi. Vom vorbi și acolo. Am cartea asta, este atât de veche, din 1969, a fost publicată, prin 1970 a ajuns în biblioteca familiei noastre. Uite cum familia trăiește în noi și cum suferim de diverse boli, dar care au legătură în primul rând cu trauma la nivel de umanitate, vina și rușinea. Și apoi cu fiecare dintre neamurile în care noi ne-am născut, pentru că preluăm de acolo, pentru că, spre exemplu, cineva care are provocări cu colonul suferă de ceva în planul subtil, dar care are legătură cu colonia, cu coloniștii, cu a face parte dintr-o colonie, cu a fi supus unor reguli pe care nu le-ai agreat cândva sau neamul tău nu le-a agreat. Lumea în care trăim este, dragi suflete, atât de complexă încât noi o vedem acum proiectată la nivel de rutină, de casă a șasea în astrologie, zi de zi, fără a ne da seama de fapt de unde ni se trag lucrurile. Am spus, din Atlantida, din epoca în care tot noi am făcut prăpăd, unii dintre noi. Suntem... Uite, mă uitam la Germania, la ce se întâmplă acum, pentru că nu scap de dureri de cap de când au început protestele peste tot, mai ales prin Europa, îmi bubuie capul. De ce? Pentru că se umblă la emisii. Da, se umblă la emisii și uite aici frecvențele despre care v-am vorbit, despre alfa și despre omega. Nu spun eu, este doar o teorie. Uite, au spus alții mai deștepți ca mine înainte. Eu doar conectez punctele, fac asocierile într-o formă foarte realistă și îmi dau seama cum pot să penetrez vălul și să-l dau jos de pe ochi, să încerc cel puțin. Toate, da, frecvențele, alfa, beta, gamma, delta, teta și omega. Cum toate acestea sunt interconectate și cum se pot face emisii electromagnetice care ne bruiază, care ne obosesc. Știți cât mi este de somn acum și nu am un motiv real să-mi fie, dar ideea de bază este că atunci când se emit lucruri, pentru că există proteste, acum se emit unde de calmează mulțimea, ceva de genul acela și ne simțim obosiți și nu avem chef de muncă sau răspundem în doi peri omului de lângă noi. Uite, sunt și exerciții pe care le putem face să vedem de unde ni se trag, de unde ne vine rușinea, cum ni se activează bolile, când, pentru că există și niște grafice care sunt toate interconectate în sensul că pe aici era anumite boli se activează în funcție de bunicul, bunica, tata, mama, etc. Bolile care sunt de fapt cauze emoționale, sunt gânduri neprocesate, inhibate. Da? Corpul fizic este cel mai mare aliat pe care noi îl avem în viață. Este computerul de bord care ne anunță că ceva nu este în regulă și că putem corecta. Și vorbim aici despre jurământul pe care noi cândva, cumva l-am făcut, să uităm omenirea, umanitatea, ca să fiu mai corectă în explicație,
trăiește în amnezie, în hipnoză. Să vedem ce ne aduce ziua. Ce ne aduce ziua? Ce ne spune ziua asta? Pentru că fiecare zi este o altă șansă să ne curățăm percepția, să ieșim din provocări. Când ceva nu merge, nu este cel de lângă tine de vină. Omul acela are un cumul de factori care l-au făcut cine este astăzi. Cel mai important pentru vindecarea sufletului și pentru conștientizare este să mă întreb de ce sunt lângă el, cum a ajuns în viața mea. Grădina roșie. Aici avem numărul lui Pluto, care va face conjuncție cu Soarele, care spune că îmi dizolv structura socială, dar și că la nivel global se întâmplă ceva. Casa 8-a din astrologie și casa transformării, a morții și a renașterii. Are legătură cu chakra de bază, pentru că noi am fost dezrădăcinați de origine și de adevăr. Și citeam recent un studiu care are legătură cu Alzheimerul. Cum foarte mulți oameni, mai ales în vârstă, în momentul în care sunt luați din mediul lor, din casele lor, sau când se întâmplă ceva și ei simt că nu mai aparțin, că s-au dezrădăcinat, că ceva în mediul lor s-a schimbat profund, ajung în etapa în care se activează gena Alzheimerului. Gena care este ceva traumatic, da? Vreau să uit, mă închid în mine, îmi închid butoanele care îmi permit să văd realitatea. Nu vreau să mai văd realitatea și are legătură cu dezrădăcinarea și cu chakra roșie, chakra de bază. Ating cerul. Este o zi emoțională. Ce ne aduce această zi? Posibilitatea să ne reconectăm cu rădăcina, să vedem cauza, să înțelegem cauza pentru care avem fiecare dintre noi niște provocări. Vorbim despre resurse împărtășite, banii celorlalți, asigurări de tot felul, pensie alimentară. Vorbim despre contracte deja semnate, despre siguranță, despre sexualitate, despre subiecte tabu, despre mister și secrete care pot ieși la suprafață. Dar vorbim și despre o istorie împreună sau despre niște lucruri care sunt mai vechi, care se tot derulează sau pe care refuz să le văd și să le accept. Amintește-ți cine ești și am culoarea albastru și aici am un urs. Urs, rus, sur, dacă ar fi să mă uit la anagramă. Sur, cei bătrâni, cei cărunți, oamenii originali, oamenii primordiali. Ăștia suntem, creația primordială, dar trebuie să ne amintim acest lucru noi prin noi înșine. Vorbim despre cultură, vorbim despre reziliență și vorbim despre sistemul de valori și credințe. Unii dintre noi se apropie de religie, alții dintre noi se îndepărtează de religie. Vorbim despre credință, dar și despre habotnicism, poate. Vorbim despre ce anume este religia, pentru că Biblia a fost modificată la curtea împăratului Constantin, care era deopotrivă și păgân și creștin. Hristos este viața din noi înșine. Viața din noi înșine și atât. Nu intru azi în mai multe detalii. Tot ce știm este ca spânzuratul, pe dos. Tot ce știm este pe dos. Când vezi o informație, încearcă să vezi dacă nu cumva este fix invers de cum îți este transmisă. Și mai este ceva, scrisul, cel puțin pentru noi creștinii, este de la stânga către dreapta. În lumea arabă este de la dreapta către stânga, dar și în Israel. Citirea se face și așa, ca să înțelegi un mesaj, să te aliniezi la
corect al creației în sunet, trebuie să citești și așa și așa. Atât că totul este atât de alambicat și am spus într-o citire anterioară că s-a întâmplat alambicarea, disonanța în sunet și dezastrul și faptul că noi nu ne mai înțelegem și că au apărut atâtea limbi străine în momentul în care s-a produs turnul lui Babel, când ni s-au încurcat limbile. Noi vorbim toți aceeași limbă, o decodificăm diferit doar. Toți vorbim aceeași limbă. Și din nou, dacă înveți să dai mai departe, cei suri, trebuie să învățăm din istorie, dar într-o formă corectă, să învățăm cine suntem și să mergem la cauză. Învățăm din propriile noastre greșeli, învățăm din propriile noastre acțiuni. Vrem o soluție pentru provocarea de astăzi, ne uităm la cauza de ieri, poate. Ne uităm la ce am făcut și noi. Noi singuri, omul de lângă noi și noi doi ca un întreg. Pisica. Uite, casa 4 a Scorpionului și avem 2 case din astrologie karmice, 4 și 8, începutul și casa transformării, da? Unde moare personalitatea mea, sunt, cum spuneam în filmul Game of Thrones, many-faced God, sunt nimeni. Spunea fetița aceea, Arya, I'm no one, sunt nimeni, da, fix când ești nimeni, atunci ești totul, zero, care este totul și nimic. Vorbim despre o stare de apatie, de letargie, de dezinteres. Păi ce am spus? Se emite, să fim pe lângă complet viețile noastre. Suntem distanțați unii de ceilalți sau deconectați sau vedeți ceva confuzie? Este o energie confuză astăzi. Problema nu este a mea. S-ar putea să aveți conflicte sau să vreți să rezolvați niște chestiuni astăzi și lumea să fie dezinteresată, să vă trântească ușa în nas, să nu vă ajute pentru că nu este problema dumnealor. Vorbim despre calm. Atunci când te calmezi, vezi din întuneric lumina. Îți dai seama cum poți să rezolvi, dar fără ca omul de lângă tine sau oamenii de lângă tine sau problemele în sine să stârnească în tine o reacție. Vrei să fii bine? Nu reacționa. Aici avem mai puțin probabil și avem numărul 9, după cum spuneam. De ce? Pentru că 9 în astrologie, pe axa nodurilor lunare, face o quadratură, adică 90 de grade. Este o zi ușor rigidă în care s-ar putea ca nu toate problemele să se rezolve, ca nu toate lucrurile să aibă o concluzie astăzi, însă, asta nu înseamnă că este imposibil. Vedeți, trebuie doar să așteptăm să înflorească copacii. Foarte interesant pentru că mi-au venit în minte cireșii japonezi. Puteți avea parte de o soluție astăzi sau puteți să nu aveți parte de o soluție. Lăsați lucrurile să se întâmple și nu vă purtați ca niște copii. Sau vedeți că în unele momente, în modul în care reacționați are legătură cu copilul interior din voi, cu modul în care ați văzut voi la formatorii principali din viața voastră că se fac lucrurile. Vorbesc strămoșii voștri din voi. Pentru a putea rezolva, încercați să invocați puterea divină din voi și să vedeți cu lumină lucrurile, pentru că astăzi vorbim despre întuneric și despre lumină. În acest moment situația este în flux. Orice este posibil. Și eu vin și spun așa, totul este posibil. Sau nimic nu este imposibil. Și când spun nimic, vorbesc despre ni și mic. Apa cosmică care s-a făcut mică. Vorbim despre apă alterată, despre apă care nu mai este vie. Sau om, ni, rea. Faptul că noi suntem un procent de 70-80% apă și că apa este afectată. Dacă știți experimentul omului de știință japonez, îmi scapă numele acum, care a făcut studiile cu apa, cum a pus-o la păstrat, a vorbit frumos cu un recipient, respectiva cantitate de apă
Când a înghețat, a afișat un tipar foarte armonios, o structură foarte armonioasă. Recipientul căruia i-a vorbit urât a avut o structură când a înghețat foarte urâtă, să-i spun așa, și a mai avut unul ignorat. Deci acele două tipare, acele două structuri ale apei au arătat, de fapt, lipsa de armonie. Fix așa este și această zi. Vorbim aici și despre lucruri care pot interveni, schimbări care pot interveni în relațiile voastre de iubire. Dacă relațiile nu sunt stabile, pot apărea niște chestiuni care îi stresează, îi tensionează pe copiii voștri, pot fi foarte dezamăgiți astăzi, apatici, lipsiți de chef de viață, nu știu, să simțiți că nu au determinare. Sunt obosiți. Toată lumea este obosită. Când devenim înțelepți și vedem lumea așa ieșind din povestea și din rolul pe care îl jucăm, ne dăm seama că fiecare om are o poveste. Sufletul nostru este cel care ne poate ajuta să vedem lumina astăzi. Hai să vedem la nivel de relații, plan material și emoțional. Numărul 18 are legătură cu integritatea, cu judecata. Deci sunt niște evenimente care vor necesita judecata voastră, dar și integritatea voastră. La nivel de relații, vorbim despre 2 de spade, despre îndrăgostiții și despre regele de spade. Vedeți, este o stare de detașare astăzi. Este o stare de apatie, poate, este o stare în care toată lumea este mentală, dar confuză. Pentru cei care sunteți singuri, asta este o zi în care vi se spune să fiți atenți la gândurile voastre, să lăsați situația să se schimbe, să se desfășoare în viața voastră, să nu aveți nici așteptări prea mari, dar nici prea mici, pur și simplu să fiți. Și orice s-ar întâmpla, să fiți conștienți și să aveți mintea foarte lucidă. Pentru că în funcție de această zi, am spus că fiecare zi creează altă zi, în funcție de această zi puteți intra pe o direcție în care să atrageți un partener mai detașat sau un partener care să fie mai potrivit, mai iubitor, mai empatic. Toate aceste lucruri sunt posibile. În relațiile de cuplu, astăzi toată lumea vrea să fie deșteaptă sau toată lumea vrea să aibă dreptate sau toată lumea este retrasă. Nu are nimeni prea mult chef de vorbă, lumea este obosită, lumea vrea să doarmă. La voi în casă poate există o provocare sau poate cel de lângă voi sau poate chiar voi. Aveți o provocare la nivel de sănătate, n-aveți vlagă, n-aveți energie. Încercați în relațiile voastre să respectați spațiul celuilalt sau să-i spuneți partenerei să vă respecte spațiul pentru a putea intra într-o altă energie. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici este orgoliul acela despre care vorbeam, care trebuie să se topească și să acceptați, să încercați să nu mai disecați efectul, ci să vedeți cauza, pentru că voi nu vedeți cauza separării voastre și regele acesta de spade este și ușor arogant. Eu cred că am făcut tot ce se putea face. Nu neapărat. 0, nebunul, ne dă 4 ași, 4 direcții. 2 de spade. Ce putem face bine astăzi? 8 de monede. Să ne vedem de viețile noastre. Absolut toată lumea astăzi este important să-și vadă de viața sa și să mai amâne puțin provocările. De ce? Pentru că intuiția vă va vorbi. Veți avea o sclipire de geniu, veți vedea niște lucruri. Înainte să ajungeți voi să aplanați un conflict, veți vedea că poate conflictul s-a aplanat singur. Și că neliniștea de acum este practic inutilă. Avem turnul peste regele acela de spade. Lumea astăzi nu are chef de comunicare sau lumea astăzi este puțin pe dos, exact cum spuneam. Vedeți că am făcut și comparația cu turnul lui Babel, unde ni s-au legat limbile, da? Unde nu ne-am mai înțeles om cu om. Astăzi este o zi în care să căutăm să ne înțelegem noi pe noi înșine sau să încercăm să înțelegem pe ceilalți, dar într-o formă foarte înțeleaptă.
Și spânzuratul este o zi în care se aplică niște corecții pe zona de comunicare, este o zi în care voi trebuie să înțelegeți că în mâna voastră stă puterea să aduceți armonia în cuplurile voastre. Cei singuri puteți fi norocoși să întâlniți pe cineva, dar atenție, v-am spus că puteți atrage fix ceea ce nu vă doriți. Cei care sunteți în relații deja formate, se dizolvă o structură, se întâmplă ceva, da? Poate omul de lângă voi se poartă așa cum vouă nu vă place. Încercați să faceți apel sau să înțelegeți ce v-am spus aici și apoi veți vedea cu o lentilă mai curată puțin realitatea. Veți înțelege niște lucruri și veți fi mai liniștiți. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, este lesne de înțeles. Aici structura era șubredă, s-a prăbușit. De ce? Trebuie să înțelegem noi. Pentru că împăratul aici nu mai era împărat, nu mai erați în control, dar nu un control la modul de a controla situația. Nu mai erați voi înșivă, nu erați versiunea voastră cea mai bună. Și aici avem curaj, încredere, dar și ceva care mă poate intoxica și un comportament ciudat al celui de lângă mine. Ei, uite că s-ar putea într-adevăr să aveți ceva provocări cu oameni care sunt dependenți de ceva sau se ascund. Lichidul este legat de Neptun și Neptun înseamnă escapism. Și alcoolul este legat tot de Neptun și tot de arhetipul peștilor. Vreau să mă ascund astăzi, nu am chef să vorbesc sau fac orice doar ca să evit o ceartă sau fac orice doar ca să evit să stăm de vorbă, etc. Este o zi în care s-ar putea ca ale noastre gânduri să nu ne aparțină și ar fi păcat să o luăm de bună. Trebuie doar să ne bucurăm și să înțelegem niște lucruri. Muzica, uite, vorbim despre armonie. Și am spus mai devreme că doar voi puteți să faceți acest lucru pentru că voi sunteți superomul, supraomul, care poate și are puterea să manifeste altceva, să atingă cerul cu mâna, dar să stea și cu picioarele pe pământ, da? Nici doar să plutesc, dar nici doar să fiu acolo în bucățica mea, ci trebuie să fiu așa un fel de superom astăzi. De ce? Pentru că îmi face în primul rând mie însă bine, adică vouă înșivă bine. La nivel de plan material, 10 de bâte, avem înaltul preot și avem pajul de cupe. Se repetă 10 de bâte de ieri care spune că sunteți obosiți. Obosiți de structură, obosiți de reguli, obosiți să faceți același lucru în fiecare zi, obosiți să dați un raport, obosiți și că ați vrea să faceți și altceva sau poate că astăzi este vremea să o luați mai încet. Uite, să faceți mai încetișor ce aveți voi de făcut, cu seriozitate, cu responsabilitate, dar să vă bucurați, să nu vă mai stresați. Da? Este o zi în care, cel puțin la serviciu sau la nivel de plan material, cu orice fel de cheltuială ați avea, este momentul să vă liniștiți puțin. Cavalerul de bâte. Pe de altă parte, aici este o zi în care să aveți curaj sau vi se spune, hai că mai poți puțin. Mai e puțin până când? Și voi știți mai bine ce se întâmplă acolo. 3 de monede. Până când intră salariul, până când vei vedea că lucrurile se stabilizează, poate aveți vreun coleg prin concediu și îi țineți voi locul, supliniți voi cu responsabilitatea. Uite, 6 de bâte. Până când primești ceea ce îți dorești, până când situația se schimbă. Vrei un alt serviciu? Stai că mai e puțin. Aveți un plan în derulare, da? Totul se desfășoară. Nu este încă momentul să faci o schimbare astăzi neapărat. Energia este volatilă și credeți-mă că știu ce spun. Sau nu mă credeți, verificați, nu știu, cum vreți voi. Vreți să vă retrageți, vreți să vă dați demisia. Nu e astăzi neapărat un moment foarte bun. Sau este această atitudine, nu vreau să mai fac exact același lucru în fiecare zi. E, uite, în loc să beți cafea astăzi, faceți-vă un ceai, că vă ajută mai mult. Beneficii. Vreau mai multe beneficii sau vreau să mă și bucur. Energia vă spune bucură-te. Astăzi bucură-te. Astăzi, nu știu, mănâncă ceva bun. Astăzi ia viața mai ușor. Că nu se dărâmă Constantinopolul încă o dată. Și da, trebuie să înveți tu cum să-ți faci viața ușoară. Astăzi este despre voi și cum să vă faceți voi viața ușoară, pentru că vă amintiți cine sunteți, pentru că
știți cum să o faceți și pentru că poate alții vă învață sau pentru că s-ar putea voi să fiți nevoiți să învățați pe cineva și nu vă convine. Pur și simplu este o zi prin care să lăsăm viața să se întâmple, dar conștienți, și să intervenim doar acolo unde credem noi că este necesar. Iar la nivel de stare emoțională, uite că lucrurile își revin, depășiți această zi prin armonie. Veți putea începe niște lucruri care vă întorc o investiție, veți putea începe niște lucruri care să vă aducă rezultate concrete și palpabile. Pe de altă parte, să știți că dacă ai voștri copii sunt ușor irascibile astăzi, v-am spus, sunt cumva obosiți. Balanța este guvernată de Venus. Venus are legătură cu banii, cu stima de sine, cu respectul, cu siguranța, cu iubirea. Este o zi în care vă puteți apropia de ai voștri copii. Este o zi în care lucrurile mici și mărunte vor conta. Este o zi în care pas cu pas veți trece peste și vă veți simți bine. Pentru alții dintre voi, ceva bun se întâmplă. Nu este totul chiar așa de negru. Exact asta este deviza zilei. Cineva vă poate contacta, dar trebuie să vă dovedească mai mult. Aici avem 7 de bâte. Este o zi în care aveți putere să treceți peste absolut orice. Pe de altă parte, pentru unii dintre voi aici, cineva luptă să revină în viața voastră. Pentru că nu s-a eliberat încă. Sau unii dintre voi trebuie să luptați cu această idee de a vrea să vă întoarceți în trecut, de a vrea să faceți același lucru în fiecare zi. Și aici avem un 4 de bâte, o relație. Poate fi sau un parteneriat, un cadru foarte stabil. Este o energie foarte bună în relații unde cineva luptă pentru tine, cineva chiar vrea să-ți demonstreze ceva și o poate face dacă îi permiteți. Pentru alții dintre voi este acel moment, este un moment, este o perioadă, o zi, cum vreți voi să îi spuneți, o săptămână în care să fiți în armonie voi cu voi înșivă și să vedeți dincolo de aparențe. Da? 4 de bâte spune că în relațiile noastre lucrurile se transformă, că ceva trebuie să se schimbe, că este bine, că până la urmă ne bucurăm, sau este o zi în care s-ar putea să fim orgolioși. V-am spus, toată lumea astăzi vrea să aibă dreptate sau știu eu mai bine, sunt eu mai deștept. Complicat. Uite, există un timp divin în care toate se întâmplă. Elementul surprizei. Cineva te poate surprinde, da? Să facă ceva ce nu te aștepți. Ce nu te aștepți. Pentru alții dintre voi, cineva poate să vină către voi și să spună că s-a schimbat. Și există șansa să se fi schimbat, șansa să nu se fi schimbat. Aici vorbim despre trasarea unor reguli foarte clare, dar și despre încălcarea lor. Atenție la ce faceți. Binecuvântări. Este o zi cu binecuvântări și uite, este o zi prin care treceți cu ușurință dacă sunteți calmi și foarte maturi. Este o zi care va încerca să vă bruieze. Pot apărea mici provocări, dar pe care le puteți stinge de cum apar. Mă încălzește ce-mi spui, îmi place ce-mi spui, sau căutați compania oamenilor care sunt optimiști. Uite, o excursie, aveți o alegere de făcut dacă să faceți ceva anume sau nu. Pe de altă parte, vorbim despre apă și pământ, apă și pământ. Apa modelează pământul, înseamnă că putem lucra împreună, înseamnă că putem ajunge la un consens, înseamnă că dacă aveți o provocare, mergeți la un ghișeu, mergeți într-o instituție, etc., se poate rezolva până la urmă. Adu-ți aminte momentele pe care ai vrut înainte să le uiți. Adu-ți aminte cine ești. Acceptă niște situații, fă pace cu tine și cu sufletul tău pentru că ai reușită. Aici vorbim și despre niște bani care pot veni, vorbim despre muzică. Trebuie schimbat tonul, trebuie schimbată vibrația. Atenție la gândurile voastre. Uite, sunteți îndrumați de intuiția voastră pe ce cale să o luați. Vă spune vocea interioară către ce să vă îndreptați. Nu opuneți rezistență. Ascultați-vă vocea inimii. Asul din mânecă. Da. Cineva așteaptă o ocazie să vă demonstreze ceva, să știți. Abia așteaptă ocazia. Cineva vrea să interacționeze cu voi.
și s-ar putea să prindă curaj și să vă scrie. Și uite, aici am la poate, s-ar putea sau puțin probabil, aveam da sau nu, yes, no. Și aici mi-apare yes. Deci, șansele să se întâmple sunt posibile. Cineva care s-ar putea să fie așa mai neserios sau cineva care va ști să puncteze. Veți vorbi cu cineva care va ști ce să spună, cum să spună ca să vă capteze atenția. Pentru că, da, este cineva aici care stă cu ochii pe voi. Pentru alții dintre voi, atenție la ochi. Beta-caroten, atenție la chakra sacrală, la creativitate, la ce faceți. Dacă nu vă iese ceva, este pentru că voi acolo nu aveți încredere. Casa 8-a, sexualitatea, creativitatea. Nu aveți voi încredere, nu credeți voi că reușiți. Când spun sper, este fix sper degeaba. Când spun fac, așa se întâmplă. Asul de spade. Niște acte pe care le puteți semna. Pentru o casă, pentru ceva mai vechi sunt aici. Sau atenție la ce semnați. Vă mulțumesc tuturor. Vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți bine sănătoși și iubiți. Să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!